Povestea periuței curajoase, a pastei zâmbitoare și a oglinzii vorbărețe. Într-o dimineață luminoasă, în baia copiilor, periuța Puffy s-a trezit prima. Stătea în paharul ei colorat, lângă chiuvetă, și și-a scuturat perii moi ca să se pregătească pentru o nouă zi. Of, ce zi frumoasă! A spus Puffy întinzându-și firele albastre. Abia aștept să-i fac pe copii să zâmbească din nou. Și din tubul de lângă ea s-a auzit o voce veselă. Bună dimineața, Puffy! Sunt gata să lucrez cot la cot cu tine. Era pasta zâmbitoare, care tocmai se trezise și ea, strălucind în soarele ce pătrundea prin geam. Bună, pastuță! A râs periuța. Astăzi trebuie să fim în formă maximă. Copiii mănâncă clătite cu ciocolată și sigur vom avea treabă. Și deodată, o voce blândă și cristalină s-a auzit din perete. Să nu uitați de mine, dragii mei. Era oglinda vorbăreață, care se lumina de fericire când îi vedea pe toți pregătiți. Eu o să le arăt copiilor cât de frumoase sunt zâmbetele lor curate. Și baia era plină de energie. Puffy și pasta zâmbitoare au început să repete pașii pentru momentul cel mare. Tasta 1 pasta se pregătește să sară pe periuță. Tasta 2 Puffy își întinde perii. Tasta 3 oglinda face semn că totul e pregătit. Și exact atunci s-au auzit pașii copiilor. Repede, poziții! A strigat Puffy. Copiii au intrat în baie, somnoroși, dar când i-au văzut pe Puffy, pasta zâmbitoare și oglinda vorbăreață strălucind, au început să râdă și să cânte. Sus periuța, jos periuța, zâmbet curat, zi de zi drăguța. Și în oglinda vorbăreață a strălucit mai tare. Ce dințișori curați și albi aveți! Bravo, micii mei eroi ai zâmbetului! Și după ce copiii au terminat, Puffy a fost clătită și pusă la loc. Pasta zâmbitoare s-a culcat înapoi în tubul ei, iar oglinda i-a privit mulțumită. Misiune îndeplinită, i-au spus toate în cor. Și așa, în fiecare dimineață, în baia copiilor începe o nouă aventură plină de spumă, zâmbete și prietenie.